M-am mutat recent în Dâmbovița, lângă Timișoara, și de când m-am mutat din octombrie nu prea am ieșit cu motorul prin oraș. Și am o întrebare pentru persoanele care s-au mutat în Timișoara sau în zona Timișoarei, dintr-o zonă mai puțin aglomerată. Vouă cum vi se pare traficul de aici? Adică eu am condus chiar puțin prin oraș zilele astea și am avut niște întâmplări nu foarte fericite în trafic. Adică prima dată când am ieșit cu motorul, am mers la lucru și pe urmă m-am întors spre casă, iar mergând spre casă am avut 3-4 incidente în care 2 persoane nu mi-au acordat prioritate în sensul giratoriu și a trebuit să frânez eu ca să evit un accident. O persoană care era să urce peste mine pe bandă. Am condus puțin și n-am avut cele mai plăcute experiențe momentan. Nu știu, voi ce experiențe ați avut cu traficul din Timișoara, în special persoanele care s-au mutat aici din alte zone mai liniștite, să zic, din punct de vedere al traficului?